Salutare, dragi prieteni și frați români, oriunde vă aflați pe acest pământ. Este oare omenirea pregătită să afle adevăruri cutremurătoare? Acesta este un mesaj pentru trădătorii de țară și de neam. Românii nu și-au părăsit țara, ci au fost alungați de o speță politică formată din mafioți, interlopi, hoți, trădători și sluși care sunt dirijați de afară. Tinerii din România pot fi duși cu barca o vreme, păcăliți pe o anumită perioadă de timp, să îmbrățișeze traiul greu, dorul de casă, de frați, surori, părinți și oamenii pe care îi iubesc și se află în România, casa oricărui român, însă nu vor fi păcăliți la nesfârșit. Însă de fiecare dată acționează asupra lor o forță superioară care îi atrage înapoi în rostul vieții, pe cărarea continuității, în etern, spre sclavia străinătății. Fie bine sau rău, generația noastră va determina viitorul vieții pe această planetă. Putem să continuăm să servim acest sistem al distrugerii până când nicio amintire a existenței noastre nu va mai rămâne, sau putem să ne trezim. Acum este rândul nostru. Puteți alege să sculptați propria cale de urmat sau să urmați drumul pe care ceilalți nenumărați l-au luat deja. Viața nu este un film, noi suntem scriitorii și aceasta este povestea noastră. În acest moment ai putea fi oriunde, făcând orice, dar în schimb stai singur în fața unui ecran. Deci ce ne oprește să facem ce vrem? Să fim unde vrem să fim. În fiecare zi ne trezim în aceeași cameră și urmăm același drum, ca să trăim aceea zi ca și ieri. Înainte zilele noastre erau fără timp, acum zilele noastre sunt programate. Asta înseamnă să fim adulți? Asta înseamnă să fim liberi? Mâncare, apă, pământ, acestea sunt elementele importante de care avem nevoie pentru a supraviețui și toate sunt deținute de corporații. Dacă încerci să iei ceea ce îți oferă pământul, vei fi închis, așa că ne supunem regulilor făcute de ei. Am fost crescuți destul de inteligenți pentru a putea să ne facem treaba, dar nu pentru a întreba de ce o facem. Este acum evident pentru toți oamenii inteligenți că asistăm pe plan global la o ofensivă ce se vrea decisivă a structurilor sataniste de factură masonică ce uneltesc de sute de ani pentru a obține controlul total al omenirii. Așa zisa pandemie este un atac sub steagul fals prin care de data aceasta oculta dorește să prostească întreaga planetă. La o scară mai mică au făcut-o de nenumărate ori prin intermediul politicienilor vânduți, a grupărilor paramilitare și a presei aservite. În această conjunctură generală orientare spre bine și bun simț, este mai dificil să vină în mod concret de la nivelul poporului. Poate nu vom câștiga astăzi, poate nu vom câștiga nici mâine, dar victoria este sigură. Acolo unde este unul, suntem cu toții și mai ales cu noi este Dumnezeu. Populația a fost paralizată efectiv prin intermediul carantinei aberante și a știrilor fals publicate, difuzate de presa centrală. Prin algoritmul artificial creat, problemă, reacție, soluție, Guvernul masonic mondial din umbră a impus deja legi dictatoriale pe care populația nu le poate contesta. Este legea pumnului în gură. Orice opinie diferită devine pe zi ce trece interzisă, protestele sunt mult mai dificile, iar cenzura internetului a intrat într-o fază mult mai agresivă. Sataniștii care conduc din umbră majoritatea guvernelor lumii se folosesc în contextul pandemiei de câteva pârghii principale pentru a-și exercita controlul. Ca rod al efortului de inginerie socială și intoxicarea populației, fizic și mental, o mare parte a oamenilor au coborât la un nivel intelectual deplorabil. Sunt extrem de ușor de manipulat, nu mai sunt capabili de o gândire critică sau să realizeze conexiuni inteligente care să-i conducă la o perspectivă de ansamblu. De aceea este greu de atins o masă critică pe baza căreia populația să se ridice spre revoltă. Din fericire există și un ajutor providențial pe care maleficii iluminati nu îl pot opri. Transformarea societății poate veni de sus în jos, dar dacă și numai dacă măcar o semnificativă parte a populației se trezește din somnul rațiunii. Este de asemenea imperios necesară o trezire spirituală, pe baza căreia să aspirăm din toată inima să fim ajutați. Să ne gândim puțin mai atent, de ce urăște atât de mult oculta satanistă, spiritualitatea autentică? De ce vrea să distrugă creștinismul, morala sănătoasă și bunul simț? Pentru că știu că oamenii pot fi controlați doar dacă nu mai au contact cu sufletul lor și mai ales cu Dumnezeu. Ei sunt conștienți că dacă oamenii își folosesc liberul arbitru și îl apelează pe Dumnezeu, atunci întunericul va dispărea instantaneu, risipit de puterea invincibilă a luminii. Așa cum a fost și profețit, iată că fiara a apărut în plină vedere. Numărul malefic 666 se referă exact la tehnologiile prin care sataniștii vor să supună lumea prin vaccinare cu nanocipuri, rețeaua dublă 5G, cu circuite la sol și în spațiu, camere de supraveghere omniprezente, internetul lucrurilor, orașe inteligente, construite special pentru a furniza controlul total al cetățenilor. Dar fiara va fi învinsă, mai devreme sau mai târziu, în funcție de cât de mare este credința și aspirația noastră. Dumnezeu nu va lăsa lumea să piară.
iar ajutorul divin deja a început să se manifesteze. Cabala masonică va fi spulberată exact din vârful piramidei. Există numeroase indicii concrete că destructurarea va începe în Statele Unite, țara unde cabaliștii au înființat cele mai mari sedii prin care plănuiau să instituie și să coordoneze noua ordine mondială. În pofida unui comportament ce a apărut adeseori ca fiind contradictoriu, Donald Trump se dovedește tot mai mult a fi un adversar redutabil al caracatiței Deep State, ale cărei tentacule sunt întinse în întreaga lume. În această luptă, președintele Trump nu este singur, ci este ajutat de serviciile puternice de informații și de departamente ale armatei. Însă aceste forțe, din motive ușor înțeles, nu trebuie încât să se arate public. Un argument concludent al existenței acestor forțe și a activității lor îl reprezintă mesaje extraordinar de complexe și vizionare transmise de gruparea Q. Un singur om nu ar fi putut programa evenimente atât de precise, așa cum au fost ele anticipate anunțate de postările respective, care apar sistematic în momente cheie de mai mult de 3 ani. Există multe alte indicii că Donald Trump nu este din același aluat cu predecesorii săi de la Casa Albă. Să avem în vedere că a spus clar că pandemia e un haos, a retras finanțarea Organizației Mondiale a Sănătății, a declarat că e împotriva vaccinării, că încălzirea globală este o farsă, a început să naționalizeze Fed, a afirmat că Hillary trebuie arestată, a destituit zeci de agenți ai Deep State din administrația SUA pentru că presa mainstream distribuia din greu fake news, dar cel mai important este că nu mai a îngrenat SUA niciun conflict major în ultimii 4 ani. Așadar, cine va face următorul pas în această luptă? Va îndrăzni gruparea masonică să treacă la impunerea efectivă a vaccinării obligatorii a întregii populații mondiale? Greu de crezut, pentru că întreaga lor farsă realitate se înăruie sub potopul minciunilor demascate. Falsificarea numărului de victime, spitale goale ce erau declarate la știri, ca gemând de infectați, nesimțirea lor de a avansa tehnologia 5G, fără niciun studiu oficial privind riscurile pentru sănătate și multe altele. În aceste condiții, nici măcar masele largi de populație, așa manipulate cum sunt, nu pot fi suficiente prostite și ca urmare un astfel de pas ar fi catastrofal pentru planul ocult. Pasul alianței care îl sprijină pe Trump este însă mult mai logic și mai probabil, iar acest pas va consta fără îndoială la declanșarea unei campanii cercetate de arestări a capilor rețelei cabaliste. Aceste arestări trebuie să fie simultane și neanunțate pentru a nu putea fi contractate. De aceea nu vă așteptați la previzionări exacte. Însă putem fi siguri că aceste arestări vor avea loc pentru că situația nu doar din SUA, ci din întreaga lume a ajuns incontrolabilă. Pe de o parte, oculta nu își mai poate ascunde planurile criminale în fața unei părți nervoase a opiniei publice și de aceea este grăbită să forțeze dictatura globală. Pe de cealaltă parte, Trump și alianța sunt realmente obligați de situație să declanșeze arestările, știind foarte bine că astfel vor fi linșați fără milă de sataniștii care, așa cum ei înșiși o mărturisesc, nu uită și nu iartă. Balanța a început să se încline tot mai tare spre iminența arestărilor. Ceasul ticăie. Indiferent de ce o să se întâmple, să nu uităm că peste puterea noastră există un Dumnezeu care are grijă de toți și de toate. Dacă v-a plăcut acest material, apăsați butonul de subscribe și activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când o să apară următorul material pe acest canal. Până data viitoare, vă salut!